să găsească o poziție convenabilă, așteptând centrarea lui Păun. Una care vine, este acolo Petrila în apropierea porții. Uriașă ocazie pentru CFR Cluj în minutul 73. Iar noi vom asista la ultima schimbare de jucători la gazde. Revedem această situație cu Mureșan. Petrila trimite de lângă Vajvari. Karanović iese din teren și este înlocuit de către Nichez Constant Sali Edgar.